Încă din anul 2011, Colegiul Național Ion Maiorescu și Asociația Pro Maiorescu organizează Gala Absolventului, eveniment care are la bază strângerea de fonduri pentru realizarea de proiecte importante pentru liceu. Ediția din acest an a avut loc sâmbătă la Ateneul Nicolae Bălănescu și a reunit zeci de giurgiuveni, mulți dintre ei absolvenți ai prestigiosului colegiu. Unul dintre invitați a fost și deputatul Nicolae Florian, care a urmat cursurile acestui liceu și care a contribuit la reconstrucția și dotarea lui. Evenimentul de sâmbătă a avut ca scop strângerea de fonduri pentru amenajarea unei săli de proiecție video și a bazei sportive din curtea liceului. Scopul acestei acțiuni este strângerea de fonduri pentru a realiza o sală de proiecție modernă, care ne este foarte necesară pentru activitățile extrașcolare și chiar pentru orele la anumite discipline. Că, de exemplu, dacă la limba română predai un roman și există și un film care s-a făcut după romanul respectiv, este foarte bine ca elevii să vadă și filmul și să citească și cartea. Știu că unii preferă direct filmul, dar mă rog, asta e altă discuție. De asemenea, pentru realizarea unei baze sportive moderne în exteriorul liceului, pentru că toată lumea știe, la Maiorescu s-a jucat de ani de zile fotbal, s-a jucat basket. La activitățile desfășurate atât pe scena Ateneului, cât și pe holurile acestuia, au contribuit zeci de elevi ai liceului Giurgiuven. Copiii au realizat obiecte de artă, de artizanat și produse culinare, care au participat la o licitație, parte dintre ele fiind achiziționate de cei prezenți în sală ca spectatori. Oferă cineva mai mult de 200 de lei? Odată. 200 de lei de două ori. Ați judecat, doamnei David. Vă mulțumim frumos și felicitări! Evenimentul a fost presărat și cu momente artistice susținute de elevii Colegiului Național Ion Maiorescu. You look like you.